Salutare, dragi prieteni, și astăzi vom face, îmi enervez 24 de ore, nu chiar 24 de ore, dar facem, îmi enervez 2, să începem. Ce faci? Începem cu un mesaj mai clasic. Ce faci, fă nesimțită? Revin când va răspunde. Bun, a revenit. Am revenit. Îmi scrie, tastează. Ce-i fă nebunul? Ai băut gaz? Da, am băut cur de băut. O să pun aici înregistrarea la conversație. Hehehe. Și-a fost bun? Închis tasmele. Și mușit ăsta nervos. Să mă enervezi. Dispar. Aha, să crezi tu. Ai nebunit dracu de tot. Poate tu. Poate tu. Să te bat. Ea încearcă. Rău. Ea încearcă. Ignorați-mi părul, sunt canciufulită. Scanciufulită. Până scrie asta un mesaj care fetei să-i fac prank-uri. Chista ta nebuna curului. Ok, nimeni nu-și dă seama. Ok, nici măcar ea nu-și dă seama. O ținem așa până la 6 fix, cred? Nu știu. Sau la 30. Aici o să punem înregistrare de ecran, cum am și spus. Fă tu nu mă lași pe sen să fie clar. Fă tu nu mă lași pe sen să fie clar. Ți-am mai spus că pentru mine astea sunt complimente dacă mă faci nebun. Parașuta mea. Ce complimente! Apropo, aceasta e husa mea de telefon. Na, asta mă lasă pe semnal. Nu, scrie. Dacă
dacă vreți să vedeți. Da, scriem, ia, de nebunie. E curul tău ăla gras. De curul tău ăla gras. Sin, în sfârșit. Până în doi Sin, te se aștează. Așa, sper să iasă bombă acest clip. Doamne ajută. Așa, o să râdeți maxim. Cine zice ăla e? Tu să lasa curului tău, tu nu-mi zici mie așa. Să fie clar. Abia aștept să văd reacția voastră.